De ce nu dormi? Mai pot să-mi scrii și mâine seară. Acum aprinde-ți un tutun și hai să ne odihnim în cap de scară. Să-ți sorb 3 rotocoale dintr-un vis când îmi vorbești de dragoste amară, să fim cu minți în compromis, să ne plimbăm prin lanuri de secară, să ne culegem maci firavi din albul zăpezilor pătați cu sânge, să împodobim cu ei vreo 2-3 brazi pe care moșul nu ni-i poate aduce, să ne așezăm sub brazi împodobiți cu macii timpului ucis în plină vară, să colindăm colinda întârziaților iubiți ce așteaptă moșul în cap de scară. În turnuri sumbre bat orologii rar, anunță venirea amanților acasă, iar noi, iubitule, nici nu avem habar. Iubirea noastră nu are nici pat, nici masă, stă atârnată cam stingher de un cap de scară ce urcă sau coboară. Și azi te întreb ca un refren, pe moșul unde-l omenim când o să apară? Sub care brazi ne pune un dar? Și darul ne va fi comun? Refrenul ăsta e chiar sublim, îl cântă toți amanții anonimi. Stau ciutele pe fiecare treaptă, ascultă colindele iubiților întârziați, orice sărut devine o șoaptă, o șoaptă a proștilor amanți. E lampa obosită în capul scării, o lacrimă ne pică pe obraz încet și noaptea, când se arată renii, pe moșul îl aștepți și îl aștept. Și clopoței se aud departe, zăpada cade, se așterne în munți, venirea moșului rămâne doar în carte, iar noi, tăcute umbre, deja suntem cărunți. Să strângem macii, să-i punem în ierbare, să-i scoatem, să încercăm din nou la anul, când vom fi prin moarte, eu eroina, tu erou.